Hello și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube sau bine ați venit dacă sunteți aici pentru prima dată. Eu sunt Diana și locuiesc în Londra de câțiva ani. În videoul de astăzi vreau să împărtășesc cu voi cele mai bune 10 sfaturi pentru a vă putea bucura la maxim de vizita voastră în Londra. Și voi începe cu planificarea, pentru că din punctul meu de vedere este cel mai important lucru atunci când călătorești oriunde în lume, nu doar în Londra. Biletele de avion le vei cumpăra mai ieftin, vei găsi un hotel mai drăguț și cred că cel mai important este de fapt să-ți faci o listă cu toate obiectivele pe care vrei să le vizitezi în orașul respectiv, la fel și în Londra, mai ales că este un oraș atât de mare cu lucruri nelimitate de făcut. Următorul punct este transportul, care cred că este poate la fel de important ca și planificarea și am vrut neapărat să ating acest punct pentru că mereu când călătoresc cu metroul văd persoane care își cumpără bilet. Nu trebuie să faceți asta, este un lucru pe care trebuie să-l știți. Folosiți contactless, puneți telefonul sau cardul direct pe acea bulinuță galbenă și poarta se va deschide. Nu uitați să faceți același lucru și în momentul în care ieșiți de la metrou sau tren, chiar dacă nu sunt acele porți, altfel veți fi taxați pentru cea mai lungă cursă, undeva la 20-30 de lire. Atunci când folosești contactless, prețul biletului este mai scăzut decât atunci când îți cumperi bilet. O altă variantă ar fi Oyster-ul, dar eu nu l-am folosit niciodată, mereu am călătorit cu telefonul. Dacă vei avea nevoie de autobuze, nu uita să faci din mână atunci când autobuzul se apropie ca acesta să oprească și să apeși pe buton înainte de stația la care vrei să cobori ca șoferul să oprească și tu să poți coborî din autobuz. Bineînțeles, Google Maps te va ajuta foarte mult în planificarea traseului. Ceea ce nu recomand ca și transport este să închiriezi o mașină și asta este de fapt următorul punct pe care vreau să-l menționez. Dar dacă totuși consider că o mașină este ceea ce ai nevoie în Londra, ține cont că în centrul Londrei va trebui să plătești congestion charge 15 lire pe zi. Parcările sunt foarte rare sau chiar deloc în unele locuri și costă foarte mult, undeva la 10 lire sau chiar și mai mult pentru o oră. Și nu uita să respecti toate regulile de circulație pentru că sunt camere peste tot și vei primi amenda acasă. Vremea și îmbrăcămintea este al treilea punct despre care vreau să vorbesc. Vremea în Londra poate fi foarte imprevizibilă, se poate schimba nu de la o zi la alta, dar chiar și de la o oră la alta. Poate fi foarte cald și soare în acest moment, iar în 10 minute va începe să plouă. Așa că îți recomand să ai mereu la îndemână o umbrelă și să te îmbraci în straturi. Cred că este cea mai bună opțiune, indiferent de anotimpul în care vrei să vii în Londra. Tricou, o cămașă deasupra, poate un plover și te-ai scos. Ce mâncăm în Londra? Punctul 4. Eu cred că Londra este un oraș foarte scump din acest punct de vedere, în comparație cu marea majoritate a orașelor în care am călătorit. Cea mai ieftină variantă și mai rapidă ar fi un meal deal de la orice supermarket, unde ai inclus un sandwich sau paste reci cu un snack și o băutură. Și asta te va costa în jur de 4 lire. Apoi, următoarea variantă ca și preț ar fi restaurantele de tip fast food, unde un meniu pentru 2 persoane te-ar ajunge undeva la 20-30 de lire, cred. Iar o notă de plată într-un restaurant cum ar fi The Alchemist sau The Ivy pentru 2 persoane, fel principal, desert și o băutură, ajunge undeva cam la 80-100 de lire. Desigur că avem și variante mult mai scumpe, 1000 de lire, depinde ce alegi să mănânci, însă ce vreau să punctez aici este să ai grijă că tipsul poate fi în cele mai multe cazuri inclus în nota de plată, în special în restaurantele de genul celor pe care le-am menționat mai devreme, undeva la 10-12,5%, așa că dacă vrei să lași tips, verifică în primul rând dacă pe nota de plată este trecut service charge. Dacă este, asta înseamnă că tipsul a fost inclus deja în nota de plată. Iar un alt lucru pe care vreau să-l menționez este dacă urmezi orice fel de dietă sau ai alergii, nu-ți fă griji, pentru că în restaurantele din Londra vei găsi tot felul de opțiuni. În ceea ce privește banii, probabil știți deja că moneda oficială este lira,
Însă eu nu cred că veți avea nevoie de cash. Foarte multe localuri nu mai acceptă cash, așa că asigură-te că ai destui bani pe card. Probabil vei avea nevoie de ceva mărunțiș, doar în caz că vrei să-ți cumperi, nu știu, o apă, un snack sau ceva suveniruri de la vânzătorii ambulanți. Numărul 6. Programați vizitele la atracțiile turistice din timp. Multe atracții turistice din Londra pot fi extrem de aglomerate, așa că vă recomand să rezervați biletele în avans pentru a evita statul la cozi, dar și dezamăgirea, pentru că s-ar putea să nu mai găsești bilete. Chiar ieri am verificat bilete pentru o atracție turistică în Londra și am observat că următorul bilet disponibil este abia peste 2 luni. În plus, luați în considerare programarea vizitelor în timpul săptămânii, atunci când este mai puțin aglomerat. Următoarele 3 puncte sunt despre lucruri gratuite pe care le poți face în Londra și să începem cu primul, muzeele. Londra este faimoasă pentru muzeile sale extraordinare, iar cel mai bun lucru este că multe dintre ele sunt gratuite, așa că nu ratați ocazia să explorați câteva din aceste muzee, cum ar fi National History Museum sau British Museum, fără a cheltui niciun ban. Nu uitați însă că totuși aveți nevoie de bilet și la fel vă recomand să-l rezervați în avans pentru a intra la ora la care doriți. Parcurile sunt o altă opțiune free, iar Londra are foarte multe parcuri în care puteți face o plimbare, admira lacurile sau închiria o barcă. Apropo, nu uitați să vă abonați, pentru că săptămâna viitoare vom merge împreună într-un parc deosebit. Cred că este preferatul meu parc din Londra. Iar o a treia opțiune free este să explorați cartierele autentice din Londra. În afară de atracțiile turistice populare, Londra are și câteva cartiere autentice pline de farmec. Vă recomand să ieșiți din centrul Londrei și să explorați cartiere cum ar fi Camden Town sau Covent Garden pentru a experimenta atmosfera locală autentică. Un alt lucru de care trebuie să țineți cont este că Londra este un oraș foarte mare, de 10 ori mai mare decât Parisul, și nu îți va permite să mergi pe jos de la un obiectiv la altul în cele mai multe cazuri. Și nu te aștepta să poți vizita foarte multe obiective turistice într-o zi. Cred că unul sau maxim 2 este ceea ce vei reuși să faci. Oricum, stați aproape, pentru că pe canalul meu vor urma videouri în care voi vorbi în detaliu despre aceste obiective turistice, ce merită, ce nu merită, ce puteți vizita, cât timp va dura, ce să vizitați, ce să nu vizitați sau ce să vizitați în schimb și toate aceste lucruri. Iar ca un bonus tip, fiți atenți la buzunare. Ca în orice oraș mare, este foarte important să fiți vigilent în locurile aglomerate, dar nu numai. Asigurați-vă că vă păstrați în orice moment bunurile personale în siguranță, cu fermoar și tot ce se poate, ca să evităm orice neplăcere în timpul călătoriei. Acestea au fost cele mai importante sfaturi, să le spun, din partea mea, însă nu uitați să vă relaxați și să vă bucurați la maxim de toate minunățile pe care acest oraș extraordinar le are de oferit. Eu vă mulțumesc că ați urmărit acest video și vă doresc o călătorie plăcută în Londra. Nu uitați să vă abonați și să dați un like dacă v-a plăcut acest video. Ne vedem data viitoare!